Aveam atâtea discursuri în mintea mea, dar ceea ce m-a determinat să încep într-un mod diferit vlogul meu este criza de la Milano. Criza de care sigur ați auzit cu toții, este legată de acest nou virus, corona. Și aș vrea, în primul rând, să vorbesc despre cum se poate produce o schimbare în foarte scurt timp, adică într-o săptămână. Și mă refer la o schimbare radicală pe care o percep în acest oraș. Astăzi este 29 februarie și îmi propusesem să încep aventura pe YouTube vorbind despre Milano. Este bizar că s-au întâmplat în această săptămână toate aceste fenomene, încât atenția mea a fost captată de la subiectul numărul 1 pe care doream să vi-l prezint, și anume ciudățeniile orașului Milano, și vreau să mă refer la câteva cartiere pe care le-am descoperit. Deci atenția mea a fost captată de acest fenomen de psihoză pe care l-a creat coronavirus. Trecută, 22 februarie, a fost dat anunțul cu primele cazuri de aici, din nordul Italiei, mai exact din zona orașului Lodi și Codogno. De aici, ceea ce pot să spun e că s-a deschis un culoar al fricii. Supermarketuri luate cu asalt, școli închise, mall-uri închise, muzee închise, firme închise. Domul, care este simbolul Milanului, Catedrala del Duomo, închisă. Ca atare, lumea s-a închis în casă. Tramvaile și autobuzele aproape goale. Și ceea ce am putut observa mai mult ca niciodată este acest gol în privirile oamenilor, mai ales în privirile bătrânilor. Este frica de boală, de necunoscut, de fapt, marea frică de moarte. Toată această energie negativă s-a putut simți chiar dacă încercai să râzi din toate încheieturile. Pentru că, bineînțeles, tot omul face haz de necaz. Și au apărut o felul de mesaje, poze, videouri comice care, bineînțeles, aveau legătură cu acest subiect și cu reacția oamenilor vis-a-vis de această psihoză. Deci sunt și cei care au perceput toată treaba asta într-o manieră mai lejeră. Dar mulți, cei care s-au închis în casă și care și-au făcut cumpărături pentru 3 săptămâni, clar nu au trăit foarte bine această nouă provocare cu boala. Ce am înțeles eu în această săptămână, mai mult decât oricând, că totul este relativ. Deci ceea ce am înțeles eu din această săptămână sunt mai multe puncte. Punctul numărul 1. Mai mult decât oricând, totul este relativ. Am înțeles că a vedea negru nu ajută la nimic, dimpotrivă te duce și mai jos. Acesta a fost punctul numărul 2. Punctul numărul 3. Suntem în trecere pe aici. Și merită să apreciem ce avem, să ne mulțumim și să manifestăm zilnic gratitudine. Punctul numărul 4. Am înțeles fragilitatea noastră ca ființe umane, dar în același timp și forța interioară cu care putem depăși orice obstacol. Atitudinea contează. Punctul numărul 5. Recunosc că mobilizarea oamenilor de pretutindeni, chiar dacă virtual, prin mesaje care denotă mai mult ca oricând puterea comunicării online, trasează de fapt o nouă lume a frumosului. Aici mă opresc și consider că frumusețea și ineditul vor salva ființa de cel mai mare dușman al său, de această închisoare care reprezintă frica. Dragii mei, de aici a început ideea de vlog. Mă aflu într-unul din cartierele mele preferate din Milano. Este o zonă foarte cochetă,
și în același timp foarte liniștită. Acum, pentru că înregistrăm această situație cu cele mai multe cazuri de coronavirus, lumea este aproape închisă în casă și, după cum se observă, e foarte multă liniște. Deci eu mă simt chiar un pic un element care deranjează această liniște. Deci am vrut să ajung aici, pentru că de aici am vrut să înceapă această nouă aventură mea. Imediat o să mă prezint și o să vă explic ce am de gând să prezint lumii prin canalul meu. Veniți cu mine! Ceea ce îmi place foarte mult în acest cartier este prezența naturii. Deci sunt foarte mulți copaci, brazi și aceste căsuțe destul de joase care se integrează perfect aproape în natură. Cine sunt? Iulia, o fată simplă care încă mai crede în valori și care mai are și câteva principii. Stau în Italia de aproape 20 de ani și astăzi, 29 februarie, a 6-a zi din calendarul gregorian și care apare doar în anii bisecți, am hotărât să încep această nouă aventură, vlogul meu. De ce? Pentru că sunt într-un moment creativ al vieții mele. Dintotdeauna am crezut în comunicare și mai ales am crezut în ideea de a da un sens mai profund vieții. Despre ce vreau să vorbesc? Sunt foarte multe lucruri, dar ca să mă concentrez, aș vrea să vorbesc despre aspectele inedite din orașul în care locuiesc, și anume despre Milano. Bineînțeles că este un moment destul de delicat aici, pentru că s-au anunțat foarte multe cazuri de corona acum o săptămână, iar eu mă gândisem să deschid acest vlog cu câteva luni în urmă, chiar pe această dată, deci în această dată. Ce să zic, un moment mai interesant ca ăsta nu cred că putea exista și pornesc aventura din locul meu care, să spunem, m-a inspirat, acest cartier din Milano, despre care o să vorbesc imediat ce termin această introducere. Cum am ajuns la concluzia să-mi deschid acest vlog? Cred că, în general, după 40 de ani, toți simțim o criză existențială, da? E banal să vorbim despre această criză existențială, dar cred că nu e banal să punem în practică ceea ce simțim. Și am simțit că trebuie să fac ceva creativ. Deci că o să învăț să cânt la pian, că îmi deschid un vlog și tot așa. Și atunci am zis să o fac. Deci asta este introducerea. Sunt puțin emoționată și ideea principală e că eu cred că viitorul va fi în mod special în lumea virtuală. Cred în internet și în puterea lui de a lăsa un semn și îl văd ca un fel de testament al viitorului. Este un capitol nou în viața mea și mai mult ca oricând am nevoie de încurajări, mai ales din partea mea, să reușesc să mențin și să fac acest vlog în continuare. Vă rog să veniți cu mine, să mă urmăriți, pentru că sunt sigură că sunt aspecte interesante pe care le veți putea descoperi cu mine. Și de ce nu, cred că cea mai mare descoperire va fi o descoperire a mea prin acest vlog. Deocamdată atât și urmează să filmez partea cea mai interesantă de aici, din acest cartier de Milano. Pe curând! Deci ne aflăm în cartierul Piticilor, așa este denumit, acest cartier Maggiolina din Milano, datorită unor aspecte interesante pe care o să vi le arăt imediat.
și sunt foarte entuziasmată să vă prezint această căsuță care se numește Casă Iglu. Sunt niște case proiectate de un expert în săli cinematografice și se numește Mario Cavale după al doilea război mondial. Poate era o dorință de excentric, poate era o dorință de a reclădi așa cum cred că trăim de fapt în aceste zile, o dorință de a ieși dintr-o criză de boală, dintr-o teamă de necunoscut și cred că de aici putem să ne inspirăm pentru a da un alt sens vieții, da? Acea perioadă, deci după cel de-al doilea război mondial, clar aceste căsuțe reușeau să uimească. Pe mine au reușit să mă uimească recent. Deci, sincer, până nu le-am descoperit, făcând o plimbare cu bicicleta prin acest cartier, nimeni nu mi-a vorbit de ele. Și atunci m-am documentat și am zis de ce nu să vi le arăt și vouă. Sigur, mulți dintre voi poate știu de ele, dar mulți nu. Lângă aceste căsuțe erau și alte case denumite casele ciuperci, care au fost demolate în anii 60. Spre aceste căsuțe interesante, se spune că prima a fost construită în 1946. Sunt dezvoltate pe o suprafață de aproximativ 50 de metri pătrați și urmează un model american. Cele rămase sunt în număr de 8. Mie mi se par foarte haioase și, repet, este un mod de a vă arăta ceva inedit din Milano. Vă pup pe curând. Plimbându-mă prin acest cartier, Maggiolina di Milano, am descoperit această vilă din secolul XV, care a fost construită de Filippo Maria Visconti și care, în mod normal, reprezenta un refugiu pentru familia Visconti. Deci ei se retrăgeau de la castelul lor aici pentru a-și savura clipe de vacanță. Este preluat apoi de un om de afaceri, un banchier, Pigello Portinari, care a fost cel care a instaurat capela di Sant'Eustorgio, despre care voi face un blog și vlog aparte. Să vizitez, dar nu este posibil întrucât acum sunt birouri și câteva apartamente private. O să mă interesez și în condițiile în care descoper că se poate efectua o vizită, voi veni să filmez mai bine, pentru că efectiv arată foarte, foarte bine. Îmi place foarte mult această vilă și sunt atrasă în mod deosebit de aceste reședințe. Prin Maggiolina se încheie aici la vila, la Casa Palafita, construită de arhitectul Luigi Farini în 1934-1935. Este interesant faptul că face parte din arhitectura raționalistă în timpii moderni arhitecturii din Germania. Este o vilă interesantă, construită pe acești piloni. Da. O să mă documentez și o să vă explic mai în detaliu
caracteristicile arhitectonice ale acestei case. Oricum este foarte interesantă din punctul meu de vedere. Uitați. Asta așa.